Bun venit pe canalul nostru Cultura Duhului! Astăzi avem plăcerea de a discuta un subiect de mare importanță și actualitate, vindecarea dependențelor. În această ediție ne vom baza pe perspectivele unui teolog renumit, Jean Larcher, un erudit francez convertit la ortodoxie, care a adus contribuții semnificative în domeniul teologiei ortodoxe. Cât de adânc înrădăcinată este dependența în viața noastră modernă? Putem găsi sprijin și alinare în relația noastră cu un părinte duhovnic? Este posibil să învingem dependențele doar prin efort personal? Sau avem nevoie de ajutorul comunității și al celor din jur? Născut pe 25 septembrie 1949, într-o familie franceză romano-catolică, Jean Larcher s-a convertit la ortodoxie în 1971, fiind profund marcat de scrierile părinților răsăriteni. Doctor în filozofie în 1987 și teologie 1994 al Universității din Strasburg, Larcher a realizat o carieră remarcabilă în studiul teologiei ortodoxe, publicând numeroase lucrări despre sănătate, suferință și vindecare din perspectivă creștin-ortodoxă. Profesor universitar timp de peste 35 de ani la Strasburg, a susținut conferințe în numeroase țări. Jean Larcher a vorbit despre importanța preotului duhovnic în procesul de vindecare a dependențelor, într-un interviu publicat în numărul 17 al revistei Cuvinte către tineri a Mănăstirii Putna. La întrebarea cât de importantă este relația cu o persoană în procesul de vindecare a unei dependențe, teologul a răspuns: confruntați cu dependența unei persoane, părinții apropiați și prietenii sunt din păcate aproape întotdeauna neputincioși. Totuși ei pot să ajute indirect, căci dependența este mereu un mijloc de a evada dintr-o realitate greu de suportat sau un mijloc de a găsi o satisfacție mai mare decât cea pe care o poate oferi lumea reală. Din partea canalului Cultura Duhului vă adresăm o întrebare. Cât de importantă considerați că este relația cu o persoană apropiată în procesul de vindecare a unei dependențe? Jean Larcher a explicat că atenția și dragostea pe care le putem oferi unei persoane dependente o ajută să găsească mai multă satisfacție în lumea reală. Prietenii adevărați îi pot determina pe amatorii de prietenii false și like-uri superficiale pe Facebook să experimenteze frumusețea și bucuria unei prietenii adevărate. Rolul duhovnicului. Teologul a subliniat importanța părintelui duhovnicesc în procesul de vindecare al adicțiilor. Nu mă refer la preotul căreia ne spovedim din când în când rapid, fără să avem cu el o relație profundă, ci la un părinte duhovnic, înțelegător, iubitor și rugător, pe care putem să ne bazăm oricând și care urmărește permanent starea fiului său duhovnicesc, dându-i mereu sfaturi potrivite pentru a se elibera de dependență, a evidențiat Larcher. Din partea canalului Cultura Duhului vă adresăm o întrebare. Ce înseamnă pentru voi o relație profundă și de durată cu un părinte duhovnic? Reușita procesului de vindecare este dată de conlucrarea dintre fiul duhovnicesc și părintele său duhovnic, presupunând voință și efort.
aceasta nu poate fi doar lucrarea părintelui spiritual, cu toate că uneori există minuni datorată părinților duhovnici înzestrați cu harisme, ci este nevoie de muncă, voință și efort din partea celui care este dependent. Cu alte cuvinte, acesta trebuie să se realizeze printr-o colaborare strânsă între părțile care sunt implicate. Părintele duhovnic, mai ales dacă este angajat în viața ascetică tradițională, are experiență în eliberarea de o dependență și chiar în raport cu o multitudine de dependențe, căci noi toți, ca membri a unei umanități căzute, suntem dependenți de o multitudine de patimi care sunt puternic înrădăcinate în noi înșine și la care este greu să renunțăm, a adăugat teologul. Viața ascetică. Jean Larcher a evidențiat rolul vieții ascetice ca efort permanent și metodic de eliberarea de patimi. De altfel, cuvântul libertate este folosit adesea ca sinonim al lui apatia, nepătimire, pe care îl regăsim în textele patristice pentru a desemna starea atinsă de cel care a devenit stăpân pe patimile sale. Jean Larcher a mai fost întrebat despre sfaturile pe care le oferă Sfinții Părinți în vindecarea dependențelor. Scrierile ascetice ale Sfinților Părinți oferă metoda de urmat pentru a te elibera de această formă fundamentală de dependență reprezentată de patim, și această metodă este de fapt utilizabilă pentru toate celelalte forme de dependență, inclusiv cele care nu existau în perioada în care părinții și-au scris tratatele, căci ea este întemeiată prin ținerea în frâu a gândurilor care se află la baza modului în care ne comportăm. Din partea canalului Cultura Duhului vă adresăm o întrebare: cum poate viața ascetică să contribuie la eliberarea de dependențe? În același interviu, Jean Larcher a mai abordat teme precum pocăința, cultura, bolile sufletești, identitatea creștină și păstrarea curăției sufletului. În concluzie, perspectiva lui Jean Larcher asupra vindecării dependențelor ne oferă o înțelegere profundă a rolului esențial al părintelui duhovnic și al vieții ascetice în acest proces. Sperăm că aceste idei vă vor inspira și vă vor ghida pe calea către o viață mai liberă și mai împlinită. Din partea canalului Cultura Duhului, vă adresăm o întrebare: de ce este esențială colaborarea între persoana afectată și duhovnic în procesul de vindecare? Vă mulțumim că ați fost alături de noi pe canalul Cultura Duhului. Nu uitați să vă abonați și să activați notificările pentru a fi la curent cu noile noastre materiale. Până data viitoare, rămâneți binecuvântați și inspirați!